Ok, salutare la toată lumea, numele este Luca și bine mă regăsit la un episod. De data asta vreau să joc Plante vs Zombie 1, un joc pe care n-am crezut că o să-l mai joc vreodată. Sincer să vă spun, l-am terminat acum mult timp pe telefon, nici măcar nu l-am jucat pe PC, pentru că eu cât de prost eram nu știam să piratez pe PC. Că știu că ori îl jucai Rafael dacă nu mă înșel, dar nu că Rafael a început să joace în 2018 dacă nu mă înșel. Plante vs Zombie. Oricum, îl știu de la un prieten joc oricum. Și doi l-am jucat, bineînțeles. Știu că făceam un YouTuber, Plante vs Zombie, sau chiar era pe mai țin minte, dar știu că nu era 2018, știu că era 2015-2016, pe acolo. Cineva îl juca oricum. Și îmi plăcea foarte mult. Știam de el, de la un prieten cum a spus. Și pe PC știu că mă jucam, voiam să mă joc, dar m-am jucat gen un demo, efectiv. La cât de prost sunt, am instalat un demo de la Plante vs Zombie 1, nici măcar nu știam să-l piratez, care nu știu ce joc să spui pe GTA 5. Și nici măcar nu e foarte nou, adică și în 2015 au trecut ani de la lansarea jocului din 2009. Și m-am jucat demo-ul, știu că m-am jucat tot demo-ul, efectiv. Și demo-ul era destul de lung, gen după aia mă punea să cumpăr jocul, gen... Nu era un demo să testez jocul, gen... Jocul era un demo după ce a ieșit jocul, gen. Să-l încerci, mai bine zis, decât să fie un demo de dinaintea jocului. Și era destul de departe mergea demo-ul ăla, până nu mai țin pe la ce nivel gen te ducea. Ok. Și pe telefon știu că era o versiune gratis și o versiune cu bani, care versiunea cu bani nu mai este, s-a desfințat direct. Și versiunea aia gratis mie nu mergea pe telefonul meu, telecărămidă Samsung ce aveam atunci. Știu că aveam un Samsung ceva de căcat, oricum ceva, nu știu acum modelul, dar unul de la mic oricum, de era așa rotund și spate de negru. Și știu că mi-am instalat de pe Aptoide Plante vs Zombie 1, gen, nu era de pe Magazine Play, era puțin modificat, dar l-am găsit și l-am terminat pe telefon. Foarte, foarte fain jocul. Dar de data asta jucăm Plante vs Zombie 1 Hard Mod sau văd eu ce titlu îi pun, dar e un mod care face jocul mult mai greu. Și pentru că este un mod făcut de cineva, de aia scrie în coreană sau chineză ce-o fi asta. Dacă vă întrebați. Dacă o să pot să-mi dau seama ce scrie, îmi ca gen. Uite, vedeți și aici cum scrie în chineză, aici zice că e logo-ul de la Shingeki no Kyojin, să-mi bag ceva. Oare chiar în japoneză scrie? Că-s curios. Aoleu, ce... Cum îmi scrie numele pe japoneză. Ok, din păcate o să se vadă puțin calitatea, să fie destul de nașpa. Pentru că... Oricum știu mai toate plantele, gen și după nume, în mare parte. Uite, avem aici un pea shooter, bineînțeles. Plantă OG. Oricum, jocul va fi stretched out, așa că pare rău pentru calitate. Jocul și cu bări negre nu se vede foarte bine, sincer, așa că... Oricum s-am trecut de la jocul ăsta, munge pe suflet. Oricum, am multe jocuri la care soundtrack-ul lor mă unge pe suflet, sincer. Dar chiar sunt curios, ce limba e asta, ce fel de hieroglife egiptene sunt astea, chiar stare curios. Și se pare că mi-am pus numele Sebi și se pare că mi-l pocește, îl bagă în limbă. Uite, direct. După cum vedeți, se vede că jocul e mai greu. Aoleu, aoleu, aoleu. Stai că... Hai. Bun. În nivelul ăsta nu ar fi fost ăsta cu găleată pe cap. Nu ar fi fost. Adică... Rip. Nici nu cred că poți să treci pe primul nivel.
Hai, mă, hai. Soare, te rog. No, no, no. Really? Sau, hei, stai că avem... ok. Ne-a salvat mașina de tuns iarba, care nu mai țin minte cum se numește pe engleză sau cum să-i spun. Mă rog, mașina de tuns iarba, care o fi o necesitate. Și acum se întâmplă, bineînțeles, cu 3. Să fac ceva că... Aoleu. Ok, ok. Am decis să bag, dacă mă întrebați de ce spune aici pe mijloc, pentru că sunt 2 zombie și am zis hop, hop. Oricum jocul ăsta la un moment dat vei fi nevoit să spamezi frunze, doamne, gen flori ale soarelui, să spamezi nuca, aoleu, de prost să mai în spate. Ok, pentru punem aici pe mijloc câți 2 zombie, punem 2. Oricum, din nou, uite, sper că la final va fi un wave. Din nou, nu știu dacă o să pot. Supraviețui, dar, hei. Și vă întrebați de ce m-am mâncat pe mine în curs să mă joc jocul ăsta eu? Nu știu. Sincer, chiar nu știu. Nu am testat să văd dacă îmi rămân salvările. Așa că... dacă mai postez încă un episod din jocul ăsta, asta înseamnă că îmi salvează salvările, efectiv. Jocul de pe net. Și inițial eu am vrut să joc alt joc. Eu am vrut să mă joc ceva joc care e un mod cu Plante vs Zombie 2 gen. Ok, fuck. Come on, că mai e un zombie și pe linie... nu, mai sunt doi. Nu, chiar, nu am ce face pe linia asta. Ok, aștept să mănânce. Hai să ne ocupăm de celelalte linii, dacă pe asta nu putem să o salvăm. Ok, deci am fi câștigat fără să folosim aia, dacă aș fost eu mai atent. Bă, se simte că e mai greu, că inițial am vrut să fac, gen, am vrut să joc jocul ăsta eu, originalul, să joc pe canalul meu, gen, originalul să joc. Nu, să l-am jucat pe canal, de ce nu, chiar acolo a jucat mai multă lume și nu și-ar fi avut rostul, dar... Bă, ăsta e mult mai greu, nu știu dacă a pus să-l termin jocul ăsta, dar o să încercăm. Deci ați văzut, gen. Plus că începutul de la Plante vs Zombie mi se pare atât de... Fuck. Mai dăm un soare. Mi se pare, gen, un joc original, mi se pare foarte ușor începutul. Hai. Nu, deci nu, n-am început bine. Nu pot să dau ceva restart, ceva. Ok, deci ăla e butonul de restart.
Bă, în ce mai rău caz, cred că mă băga în meniu. Bă, speram numai să nu mă... Să nu mă... Cum să vă spun? Să nu mă... Scoată din joc, că joc jocul momentan, gen îl înregistrez cu capture mode și dacă mi s-ar fi închis jocul, s-ar fi dus pe măciucă filmarea mea, s-ar fi corupt. Fac, hai mă, încă una. Și rip. Și n-aș mai fi putut să o continui, nici măcar să o continui, să zici că, vezi, doamne, aș fi lipit-o cu altă filmare. Nu, s-ar fi corupt. Și aia e. Și acum soarele, că soarele în jocul original costă, gen valorează 25 de soare din asta și în jocul ăsta valorează 50. Cam Plants vs Zombie 2. Că așa valorează și în Plants vs Zombie 2, gen 50 nu valorează 25 cum era în jocul original. Ok, hai că ne descurcăm. Hai mă, cu soare să umplem din aici. Bun. Ok, acum, aia ne permitem. Bum. Oh, fuck, trebuie să-l țin. Trebuie ceva până să se încarce. Aoleu, trebuie să pun aici cât de prost sunt. Nu mai pun. Nu mai pun flori ale soarelui. Pun aici. Acum putem pune una. Ok. Stai că vine Final Wave. Și am belit-o. Fac, am pus soarele atât de deplasată. Hai. Bun. Ok, hai că acum strângem 150 și boom. Scăpăm pe relativ ieftin. Momentan. Final Wave. Ok, deci să vedem. Așteptăm să fac. Ok, deci aștept o țără. Fac. Iar ne-am mirosit. Cherry bombo sau... Nu mai țin minte cum mi se spunea, să-mi bag ceva cât să caut wiki-ul să văd. Să învăț plantele, pe majoritatea le știu, sau cel puțin, oricum după nume nu le știu pe toate, oricum. Hai că ne-am descurcat, walnut. Ăsta e cam tutorialul, deci ăsta e ultimul nivel pe care o să mai jucăm pe acest episod. Pam. Oricum sper să, nu știu. Hai că nu sunt chiar așa rele bările negre, dar să văd. Gen dacă să vedem cum se vede dacă îl fac stretch out, cum să fie full screen. Să văd eu cum o să se vadă. Fuck, hai mă. Ok. A fost o necesitate să facem asta. Ok. Da, și durează ceva până se încarcă walnut-ul. Așa dura și în jocul original? Sunt curios. Fac și nu măcar în toată linia. Ok. Hai mă.
Floarea soarelui, te rog. Ok, oricum, e un joc original. Hai mă, nu. Deci, sunt obligat să pun. Da. Sunt cam obligat să pun un alt walnut. Mamă, cine ajută walnut-ul acum? Dar ce voiam să zic, stai că, mamă, deci am lapsus să-mi bag ceva aici. Fix acum o secundă ce voiam să zic. Ce voiam să zic e că... Bă, cât de prost sunt. Am pus planta așa, deplasată. Ce vreau să spun că în jocul original aș fi pus gen floarea soarelui, aș fi pus-o pe o linie, gen așa, dar bă, pe jocul ăsta, care e de 20 de ori mai greu, mai contează cum le pun. Nu chiar de 20 de ori, sau cel puțin la început nu o să fie la fel de greu ca pe viitor, dar deja îmi și imaginez. Ok, hai că am destul. Ok, hai mă, walnut. Mamă, bă. Ok, noroc că se încarcă floarea soarelui rapid, că facem asta. Fac. Deja cred că ne zicem rip la linia asta deja. Sau? Hai. Fac. Degeaba, că nu se poate singur. Și degeaba pun asta așa. Într-un fel e mai bine, că acum a venit final wave-ul. Că e mai bine mă ocup pe celelalte linii, că deja linia asta e moartă. Oh my god, și aici sunt doar două. Hai că da. Mă, și rapid de zombie-ul ăla, mă, stai. Așa. Ok, stai, aștept să vină și ceilalți zombie ca să pun direct chili bomb și direct să ne scăpăm de ei. Și bum. Bim. Da, deci ne-am scăpat. Ok. Și asta cred că e ultimul nivel care face parte din tutorial. Gen, am obținut lopata. Și acum... Opa. Nu o să înțelegi nimica. Chineză. Da. Este doar un tutorial și acum... E minigame-ul cu walnut-uri. Ok. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați pe un like, share și subscribe. Ne vedem data viitoare. Ciao.